Salutare tuturor și bine ați venit! Eu sunt David, iar în acest clip vorbim despre câteva oferte foarte bune la unelte de pe magazinul online atelierultău.ro. Știți prea bine că în fiecare an facem aceste clipuri cu top oferte, live-uri și așa mai departe. Acesta este primul clip din serie cu top oferte pe atelierul tău. Le-am analizat foarte bine, o să vedem și prețurile care au fost înainte, cumva așa un fel de verificare, prețurile care sunt în campania de Black Friday și poate reușiți să găsiți ceva destul de interesant. Nu o să vă prezint foarte multe pentru că nu vreau să stau foarte mult, vă arăt câteva oferte. Ce mi se par mie destul de interesant este un top 10 făcut de mine, dar găsiți foarte multe pe linkul din descriere, un link către magazinul online atelierultău.ro. Știu că am zis că fac un top 10, dar s-ar putea să mă duc cu el puțin mai departe. O să încep în primul și în primul rând cu două chestii care mi se par foarte interesante și anume două genți. O geantă de la Bosch și o geantă de la Metabo care sunt la preț de redus. Au mai fost la acest preț. Cea de la Bosch cel puțin știu că am distribuit-o eu odată mai la începutul anului tot la acest preț, doar că a fost un stoc limitat. Acum stocul este destul de mare. Prima geantă de la Bosch, geanta textilă, este la 29,99 lei. 30 de lei, o să rotunjesc eu sumele pentru voi. 30 de lei, o geantă foarte bună, o am și eu, încap foarte multe unelte în ea. Dar o geantă și mai încăpătoare și puțin mai mare este cea de la Metabo. Vedeți că cea de la Metabo este cumva cu colțurile drepte sus și astfel o să încapă mai multe unelte. Cea de la Bosch se pliază, cumva se închide la mijloc și formează acest V. Uneltele aici nu o să stea foarte bine, dar oricum este super spațioasă și aceasta este la un preț foarte bun, doar 60 de lei. O să trecem peste accesorii, găsiți voi în descriere lista completă. Există câteva seturi de biți la preț super bun, 6 lei, 10 lei, burghie și așa mai departe. Intrați voi acolo și le găsiți. Mergem la categoria bor mașini, o să încep eu. A făcut și prietenul meu Daniel un clip, canalul de YouTube Unelte în acțiune cu Daniel. O să găsiți și acolo diverse oferte. Am încercat cumva să nu vă dăm același lucru. El a făcut o listă, eu o listă. Iar în lista mea de la capitolul bor mașini o să intre cele două variante de la Metabo, destul de populare, care sunt la un preț foarte, foarte bun. Metabo Power Max BS Basic, mașina de înșurubat ce vine cu 2 acumulatori în set de 12V și 2A cu un cuplu de 34 Nm, o mandrină de 10 mm doar, dar este foarte bună pentru mobilier, pentru lucrări destul de ușoare, se manevrează foarte ușor, este destul de ușoară, probabil că deja o cunoașteți destul de bine. Se găsește în două variante, 360 de lei varianta cu 2 acumulatori de 12V, 2A, dar fără geantă de transport, fără valiză de transport, sau 460 de lei, aceeași configurație, dar cu valiză de transport. Rămâne la alegerea voastră. Dacă cumpărați o geantă textilă și luați uneltele solo, atunci o să ieșiți probabil la un preț ceva mai mic. Dacă vreți neapărat să aveți valiză de transport, este foarte ok și oferta cu geantă de transport, pentru că mașina oricum în trecut, înainte de campania de Black Friday, avea un preț destul de ridicat, după cum vedeți. Tot din categoria de bor mașini, următoarea bor mașină vine de la Einhell, este din gama PXC. O variantă destul de bună, 48 de Nm, are și găuri cu percuție, mâner suplimentar, este doar 375 de lei, vine în set cu un încărcător și cu un acumulator de 2,5 amperi, zic eu suficient pentru ea, este o mașină nu foarte mare, nu foarte grea, iar cu acumulatorul de 2,5 amperi o să fie destul de echilibrată. Pentru cei care au deja această mașină sau au unelte din gama Einhell Power Exchange, s-ar putea să fie chiar folositoare. Eu am testat varianta fără găurire cu percuție, este destul de puternică, se poate folosi la o mulțime de aplicații, bineînțeles motor de tip brushless și așa mai departe. În continuare, tot din categoria bor mașini, am pus aici în listă o mașină cu impact, cu cap hexagonal de 1x4, cu un cuplu de 180 de Nm, bineînțeles motor fără perii, un motor de tip brushless. Am testat această mașină, se descurcă foarte bine. În set cu cealaltă mașină fac o treabă destul de bună. Aceasta este 526, vine în set cu acumulator de 18V și 4A. Deci o să aveți 2 acumulatori dacă luați setul împreună și 2 stații de încărcare. Mi se pare un preț destul de bun. Reducerile pe gama Einhell nu sunt foarte mari din câte am văzut eu, dar oricum la atelierul tău de obicei, pe tot parcursul anului, prețurile sunt destul de reduse. Cel puțin la gama Einhell, din câte am observat, prețurile sunt destul de mici. O reducere bună, dar nu este o reducere spectaculoasă. Și ultimul produs din gama Einhell Power Exchange este rotopercutorul Einhell Heroco.
un rotopercutor de asemenea pe care l-am testat, destul de puternic, destul de mic, foarte folositor pentru electricieni sau pentru cei care nu au nevoie să dea neapărat găuri foarte mari. Eu am dus puțin testul în extrem, l-am testat și cu un burghiu de 30 de mm, am reușit cu greu să găuresc cu el, dar s-a descurcat foarte bine cu celelalte burghii. El zice că diametrul maxim de găurire să fie undeva la 20 de mm. Are o putere de 2,2 J, vine în set cu un acumulator de 4 amperi oră și stație de încărcare. Mi se pare o ofertă foarte bună la prețul de 736,78, putem spune 737 de lei. Se găsește și într-o variantă mai jos, după cum vedeți, la prețul de 685, dar este cu acumulatorul de 2,5 amperi. Tot mai jos găsim un alt rotopercutor, varianta ceva mai ușoară, ce se controlează mai ușor și cu o mână, dar aș zice că este pentru lucrări destul de mici. Intrăm puțin și în categoria debitatoarelor, polizoarelor și așa mai departe, iar aici prima ofertă pe care am găsit-o la un produs care mi se pare foarte bun este polizorul WEV850-125 de la Metabo. Acum, în perioada de Black Friday, costă 290 de lei, iar înainte să înceapă această campanie de Black Friday, prețul lui era de 350 de lei. Este un polizor destul de puternic, are variator de turații, are protecție la suprasarcină, are turație constantă și protecție la repornire. Dezvoltă un număr maxim de 11.500 de rotații pe minut. Am avut ocazia să lucrez și cu el de-a lungul timpului și este un polizor destul de bun, destinat utilizării profesionale. Prețul redus de la 350 la 290 mi se pare un preț foarte bun pentru acest polizor unghiular. Din categoria debitării lemnului, propunerea mea pentru voi este circularul cu două funcții de la DeWall, modelul D27113. Este un fierăstrău circular staționar care poate să taie atât la unghi, adică basculant, dar poate să și spintece pentru că discul iese cumva și în partea de sus și are dublă funcție, este la un preț foarte bun, 2499,99, respectiv 2500 de lei, ca să nu ne mai complicăm. Zic că este un preț foarte bun pentru că de obicei pe tot parcursul anului prețul lui este undeva la 2700, 2800, chiar 3000 pe unele magazine. În trecut, înainte de campania de Black Friday, pe atelierultău.ro prețul era 2736 de lei. Deci o reducere substanțială pentru un produs care este foarte, foarte folositor atunci când avem de făcut diverse montaje. Vine echipat cu un disc de 305, deci poate să taie o adâncime mare de tăiere și poate să și spintece, bineînțeles, pe o adâncime destul de mare. Tot din categoria debitării lemnului, o altă propunere și o altă ofertă destul de bună pe care am găsit-o este circularul de mână de la Metabo, modelul KS55, un model cu un disc de 160 de mm cu interiorul de 20 de mm, o putere de 1200 de W, care în acest moment este la un preț de 490 de lei. Un circular de asemenea foarte bun, talpă din aliaj care se poate pune și pe o șină de ghidaj, asta este un lucru pe care îl consider foarte important. Vine în set, bineînțeles, cu limitator, cu sistem de extracție al prafului. Un circular destul de puternic, cu o reducere destul de bună, de la prețul de 550 de lei la 490, zic eu că este o reducere destul de bună, având în vedere că prețul lui era oricum foarte mic, cam cel mai mic de pe piață. La 90 de grade reușește să taie 55 de mm adâncime, la 45 de grade 39 de mm. Cu acesta nu am reușit să lucrez, dar de obicei Metabo stă destul de bine la categoria unelte și uneltele, bineînțeles, fac parte din categoria profesională. După cum puteți observa, există o gamă destul de variată de acumulatori, încărcătoare și așa mai departe de la diferite branduri. Eu am căutat aici în listă, știți că clipurile le-am împărțit cumva în două cu Daniel. Am găsit o ofertă foarte bună la acumulatorii de la Bosch, 1200 de lei. Vin 3 acumulatori de 5 amperi oră, o stație de încărcare rapidă 18V40, GAL 18V40 și mai vin și cu o ladă de transport la prețul de 1200 de lei. Se pot achiziționa și independent, prețul per acumulator, asta în cazul în care nu aveți nevoie de stație de încărcare și ladă de transport, este de 300 de lei. Adică 3 acumulatori ar veni undeva la 900 de lei, dar fără stație de încărcare și fără valiză de transport. Mi se pare ok acea ofertă pentru că lăzile de transport de la Bosch, mai ales că valiza de transport în care vin acumulatorii este din gama L-Box, mi se pare o ofertă destul de bună. De obicei, prețul la valizele de transport din gama L-Box sunt destul de ridicate, 2-3-400 de lei în anumite cazuri. Așa vă alegeți și cu o ladă de transport, și cu o stație de încărcare, și cu 3 acumulatori, la un preț destul de decent.
Tot din categoria prelucrării lemnului am mai găsit o ofertă destul de bună pentru freza de la Bosch de 1300W, modelul GOF130. Este o freză destul de puternică, prețul actual în campania de Black Friday este de 470 de lei. Prețul inițial, și aici trebuie să ținem cont, a fost de doar 485 de lei. Reducerea nu este foarte mare, dar din verificările pe care le-am făcut am constatat că chiar și prețul inițial a fost destul de redus înainte să intre în campania de Black Friday. Pentru cine are nevoie de ea și o caută, cred că acum este un moment foarte bun, pentru că prețul este deja mult mai redus decât a fost inițial. Este o mașină de frezat puternică, ce funcționează cu freze, cu coadă cilindrică, bineînțeles, cu dimensiunea de 6 și 8 mm, vine în set cu două bucșe flexibile, ajunge la o turație de mers în gol de 28.000 de rotații pe minut și poate freza la o adâncime de 55 de mm. Este o freză destul de puternică, cu dual handle, adică două mânere, se poate controla destul de ușor, are reglaj fin, protecție, sistem de extracție al prafului și vine în set și cu un limitator, un distanțor față de suprafața pe care vrem să o frezăm. Am zis la începutul clipului că am terminat cu gama Einhell, dar de fapt nu am terminat, pentru că mai am o ofertă bună pentru mașina de șlefuit de la Einhell, modelul TE-RS18Li. Este un șlefuitor cu excentric de 125 de mm, vine în set fie cu acumulator de 4 amperi, fie cu acumulator de 2,5 amperi/oră. Puteți observa și voi, cel cu 4 amperi costă 421,19, celălalt 365, mi se pare și aici un preț destul de bun. Cea cu 2,5 amperi înainte de ofertă avea un preț fix de 400 de lei, acum este mai ieftină cu 35 de lei. Mi se pare un preț bun pentru cine are nevoie și utilizează gama Einhell Power Exchange. Și ultima ofertă pe care am găsit-o pe magazinul atelierul.ro din acest top 10 oferte este nivela laser rotativă de la Skill, modelul 1961DA, o nivelă laser destul de bună după cum am văzut-o. Merge până la o distanță de 30 de metri cu o eroare de doar 0,5 mm pe metru. Este la un preț de 500 de lei în acest moment, 499,99. Vine în set cu geantă de transport, vine în set cu trepied și un lucru foarte important este faptul că nu funcționează cu baterii uzuale. Are un acumulator integrat, astfel o să o puteți încărca prin USB foarte ușor. Prețul inițial a fost de 628,23 lei, deci o reducere destul de mare de 130 de lei aproape. Este cu lumină verde și cred eu că se poate folosi foarte, foarte bine într-un sistem semi-profesional. Având 360 de grade, se poate pune la tavan, la pereți și așa mai departe. Mi s-a părut o ofertă interesantă și cred că dacă aveți nevoie de o nivelă accesibilă, vă puteți orienta și către acest model de la Skill. Acesta a fost clipul cu top 10 oferte bune de pe atelierul.ro. Dacă găsiți alte oferte bune pe acest magazin, lăsați-le trecute jos în secțiunea de comentarii ca să-i ajutăm și pe ceilalți care caută oferte bune. Poate mi-a scăpat mie ceva, pentru că pe atelierul.ro sunt foarte, foarte multe oferte în această campanie de Black Friday și probabil nu am reușit să le verific pe toate și să mă uit chiar la toate produsele. Prietenul meu Daniel a făcut și el un clip, puteți să vă uitați și la el acolo, a încercat să aleagă ceva diferit față de mine, de aceea probabil ați văzut că am sărit peste câteva produse care aveau și ele un preț destul de bun. Dacă v-a plăcut acest clip și mai vreți asemenea materiale, dați-mi un like, un share și abonați-vă la acest canal, pentru că este gratuit. Eu sunt David și până data viitoare, vă salut!